și râs deoarece fac o multitudine de năzbâtii. Am decis să vă prezint cele 5 documentare. Salutare tuturor și bine ați revenit din nou pe canalul meu. În această zi vom afla mai multe detalii despre planeta noastră, despre animalele, despre lumea înconjurătoare prin top 5 documentari. Primul documentar despre care vă vorbi este Planet Earth, Planeta Pământ. Este un documentar britanic care a apărut în anul 2006. Este foarte interesant deoarece ne arată o multitudine de specii, arată foarte multe animale, atât terestre cât și acvatice, cât și cele care zboară, despre care poate habar nu avea. Este un documentar foarte educațional, însă în același timp te și relaxează, deoarece melodia din fundal, animalele și fiecare cadru pe care îl filmează te duce și pe tine acolo în lumea animalelor și ești cumva așa relaxată, înveți noi povești, cum se reproduc, cum trăiesc, cum au grijă mamele de puii lor sau cum îi părăsesc de la naștere sau cum mor în timpul nașterii. Tot ciclul vieții este prezentat în acest serial. Mi se pare absolut extraordinar și consider că chiar merită să îl vedeți. Are câteva sezoane, nu foarte multe, însă este foarte, foarte introductiv în lumea aceasta a animalelor, a tuturor lucrurilor care ne înconjoară și poate despre care noi habar nu avem. Consider că este important să avem aceste cunoștințe, deoarece atunci vom privi altfel lumea în care trăim și vom încerca să avem mult mai multă grijă de locurile în care trăim și de tot ceea ce ne înconjoară. Al doilea documentar despre care am să vă vorbesc este Untamed, România. Este un film făcut în România, se numește România neîmplânzită. Este absolut senzațional, nu vă puteți imagina ce lucruri minunate avem la noi în țară, ce animale frumoase avem, ce păduri deosebite pe care ar trebui să le îngrijim și să le păzim, să avem grijă de ele ca să nu mai fie atât de multe despădubiri și să nu luăm casa acelor animale minunate. Este absolut superb să poți vedea atât de aproape animalele care trăiesc la noi în țară și despre care poate noi habar nu avem că există. Sunt și fluturi la noi în țară care sunt pe cale de dispariție. Sunt o grămadă de specii despre care noi nici nu știm în ce locuri își au locul și este un film pe care toți românii ar trebui să-l vadă ca să ne cunoaștem și noi mai bine țara și să ne cunoaștem pădurile, animalele și tot ceea ce ne înconjoară în frumoasa noastră Românie. Cel de-al treilea serial este Our Planet, Planeta Noastră. Este un serial puțin mai diferit, deoarece abordează lucrurile dintr-un alt punct de vedere și anume cum noi oamenii distrugem habitatul animalelor, cum clădirile și extinderea populației și a clădirilor distruge lumea animalelor, deoarece treptat noi am început să acaparăm spațiul în care acestea își aveau habitatul și cum animalele se conformează la rapiditatea în care habitatul lor se schimbă. Adică o să vedeți în acest serial cum leii umblă prin orașe ca să caute de mâncare, fură găini, porci, iese la un moment dat când fură chiar din fața unei case de pe preș un câine. Mi s-a părut absolut senzațional cum elefanții așteaptă la marginea șoselei până vine noaptea, deoarece cumva ei știu că noaptea nu este atât de mult trafic și oamenii nu umblă pe străzi, deoarece în drumul lor, în traseul lor pe care l-a avut de sute de mii de ani, s-a construit orașe, iar aceștia trebuie să meargă, sunt obișnuiți să meargă tot pe același traseu, deci prin urmare trebuie să treacă printr-un oraș. Ei așteaptă la marginea autostrăzii ca să apară noaptea și atunci ei merg prin oraș și este atât de amuzant, deoarece înainte de a trece prin tot orașul, ei se opresc și se distrează în oraș, merg și mănâncă, se plimbă pe străzi, aleargă și după care trec prin oraș, ceea ce mi s-a părut absolut senzațional. Animalele știu, sunt foarte deștepte, chiar dacă noi poate nici nu ne gândim la asta, sunt mult mai deștepte decât am putea noi să ne imaginăm și ele se adaptează în orice situație, doar noi trebuie să avem grijă să nu mai le omorâm să nu le mai omorâm de fapt deloc, nu într-un nivel atât de ridicat, deloc ar fi de preferabil să nu le mai omorâm, deoarece ele sunt aici dintotdeauna și noi
am venit cumva doar să distrugem planeta asta. Ele ajută la funcționarea planetei. Asta trebuie să înțeleagă oamenii. Însă este un proces destul de greu înțeles și majoritatea oamenilor nici nu încearcă să-l înțeleagă și nici nu caută să-l înțeleagă și de aceea am ajuns în lumea în care sunt cu schimbarea climei și cu autodistrugerea propriei noastre planete. Acesta este un alt subiect de abordare. Cel de-al patrulea serial este Night on Earth. Noaptea pe Pământ este un serial absolut senzațional, deoarece cu noua tehnologie aceștia au putut acapara cu o lumină mai scăzută activitatea animalelor pe Pământ în timpul nopții. Este foarte interesant deoarece multe animale pe care noi nici nu avem habar acționează în timpul nopții și ne arată cum, spre exemplu, era ceea ce mi s-a părut mie foarte interesant, era un paianjen care a mers sute de metri ca să ajungă la partenera acestuia să poată să se împerecheze. Și este foarte interesant fiecare proces, fiecare mod prin care aceștia trăiesc. De multe ori este foarte putem gândi cât de complex este fiecare mișcare pe care o face, modul în care gândește, cum se acomodează spațiului în care trăiesc. Absolut senzațional viața pe care o duc animalele și tot ceea ce fac ele pentru a putea supraviețui și a avea un trai cât mai protejat, ca să trăiască cât mai lung, și relaxează, dar și înveți o multitudine de lucruri pe care aș putea să zic că este important să le cunoaștem. Devenim mai luminați, dacă pot să zic, și desigur vom privi lucrurile altfel în viață, din punctul meu de vedere. Documentarul numărul 5 este Down to Earth with Zac Efron, Jos pe Pământ cu Zac Efron. Este un documentar american. Prezentatorii acestui documentar este Zac Efron și Darin Olien. Aceștia călătoresc prin lume, fiecare episod este o țară, cum ar fi, spre exemplu, Franța, Puerto Rico, Sardinia, precum și multe altele, și ne arată cum putem să trăim sustenabil. Mi se pare foarte interesant acest serial. Putem să învățăm o multitudine de lucruri, de la cum să mănânci sănătos, cum să trăiești sustenabil, cum să ai grijă de planeta în care trăiești. Documentar se concentrează foarte mult pe energie verde și pe cum să trăiești sustenabil. Este interesant, modul în care îl prezintă cei doi prezentatori este hazliu, deci te face de multe ori să și râzi, deoarece fac o multitudine de năzbâtii, însă este foarte educativ acest documentar și merită să-l vedeți, o să vă placă la nebunie. Am decis să vă prezint cele 5 documentare pe care le-am urmărit eu foarte recent, deoarece consider că este foarte important să învățăm despre planeta noastră, să știm cum funcționează planeta noastră, iar în concluzia acestor învățături vom putea să avem grijă de planeta noastră, deoarece este foarte important să avem grijă de ea ca să putem să avem o viață fericită aici, împreună cu animalele și toate viețuitoarele, cât și oamenii care sunt în împrejurimea noastră. Dacă v-a plăcut și acest video, nu uitați să dați un like, subscribe, să apăsați clopoțelul de notificare și ne vedem vinerea viitoare cu un alt video. Desigur, dacă ați văzut și alte documentare pe care eu nu vi le-am prezentat, puteți să mi le lăsați în comentariu ca să știu la ce alte documentare să mă mai uit. Vă mulțumesc că ați stat până la final alături de mine și ne vedem vinerea viitoare. V-am pupat, pa, pa!